Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi vom testa un alt voltmetru ampermetru de panou, model M430. Un lucru interesant la acest modul este calibrarea digitală, deci fără acele semireglabile clasice. Cum se calibrează și cât de precis măsoară, veți vedea imediat. Specificațiile acestuia sunt următoarele. Alimentarea modulului se face între 4 și 30 V, curent continuu, poate măsura tensiunea între 0 și 100 de V, curentul între 0 și 10 A, iar un alt aspect interesant este că teoretic poate afișa și puterea. Să explorăm electronica, mai repede înainte, ar trebui să desfacă destul de ușor, gata, a ieșit. Uitându-mă atent, am observat că lipiturile sunt destul de bune, nimic îngrijorător, nici pe spate. Pe față avem display-ul LED cu 7 segmente pe caracter, avem grade Celsius, numai că varianta asta M430 nu poate măsura temperatura, volți, vați, puterea și amperi, curentul în partea de jos. Șuntul în partea asta, o bucată aceea de cupru. Bineînțeles că curentul se măsoară utilizându-se un amplificator operațional LM358S. Practic acesta măsoară căderea de tensiune pe șunt, bucata aceea de cupru, în acest fel folosindu-se de legea lui Ohm, unde curentul I egal cu UPR, tensiunea împărțit la rezistența acestui șunt. Și așa ne dă curentul. Integratul acesta este sigur un microcontroller, dar ca de obicei chinezii șterg denumirea lui. Și pentru alimentarea celor două integrate se folosește un stabilizator de tensiune liniară 7533 linie 1 de 3,3 V. Pe alimentare, înainte de acel stabilizator de tensiune, văd că există o diodă Schottky S4 în serie cu un rezistor de 10 ohmi. Mai sus vedeți acel rezistor. Scrie pe el 110 și 00-uri, înseamnă 10 ohmi. Aici nu prea era nevoie de un rezistor în serie, de regulă e pus pentru inrush current, pentru limitarea curentului pe durată foarte scurtă de timp, de câteva milisecunde, probabil pentru încărcarea acelor condensatoare ceramice de filtrare și pentru calibrarea acestui voltmetru ampermetru de panou se folosește două butoane, vedeți că scrie sus V adjust, adică ajustarea tensiunii și I adjust, ajustarea curentului. Avem jos I ajust Z. În cazul în care în gol curentul nu este afișat 0, facem scurt pe cele două peduri, cele două zone și afișajul se resetează la 0. Cel puțin asta este ideea. Și cam asta este toată electronica, nu-i mare lucru, extrem de simplă. Primul test pe care îl voi face este testarea preciziei măsurării tensiunii. Alimentăm acest aparat măsură panou la 9 V și dacă se vede bine, doar pe cameră există acel refresh. Dar oricum nu e atât de enervant cum este în cazul altor aparate de măsură panou. Deocamdată las așa, aș putea să cresc expunere, dar deocamdată nu deranjează. Punem și cealaltă sursă de laborator pentru a măsura tensiunea. 10 V și afișează 10 V. Scădem tensiunea la cât poate sursa mea de laborator, minim. Văd că display-ul actualizează destul de repede, dacă se vede bine. Pare în regulă. Chiar nu e rău. Avem 1,26 de V și o să afișează 1,24. Creștem la 3,3 V. 3,3 V. Văd că asta afișează 3,29, foarte aproape. Și la 5 V afișează foarte bine. La 10 V exact 10 V și se vede că afișează o singură cifră după virgulă, e și normal. 12 V, exact 15 V. La 28 de V afișează 28,1 V, puțin pe plus. La 32 de V afișează 32,1 V, la fel puțin pe plus.
Să continuăm cu testarea preciziei curentului. Până la urmă am reglat expunerea astfel încât să nu se mai vadă acea actualizare a display-ului, a afișajului LED, pardon. Dar ca de obicei nu se vede cu ochiul liber, uneori doar în cameră, în funcție de cum se actualizează acel display, în funcție de modul de actualizare al acelui display. Am pus niște acumulatori, practic 2 acumulatori litiu-ion în paralel pentru a avea un curent mai mare. Sursa mea de laborator nu poate mai mult de 8 amperi. Nu vreau să stresez sursa de laborator prea mult. Am pornit electronii loaderul la 1 amper cu aproximație și afișează exact 1 amper. Interesant. Să scădem curentul, să vedem cât de repede actualizează măsurarea curentului. Durează câteva secunde, dar oricum nu e rău. Am observat că cam majoritatea ampermetrilor, voltmetrelor de panou din prezent au această întârziere a actualizării, măsurării curentului și tensiunii. Ce am observat că nu măsoară și puterea. În mod normal trebuia să apară și W mai sus. Amperi, vați, exact cum a fost la voltmetru ampermetru respectiv M430C. Să scădem la 100 de miliamperi, să vedem cât afișează. 100 de miliamperi. E bine, să vedem care este curentul minim pe care îl poate măsura. Am scăzut la 30 miliamperi. Îl afișează, e foarte bine. 20 miliamperi. Incredibil. 10 miliamperi. E prima dată când văd un asemenea ampermetru de panou ieftin care să poată măsura un curent atât de mic. Creștem înapoi la 100 de miliamperi. Și la 500 miliamperi este foarte bine. Înapoi la 1 amper. Văd că acum afișează puțin pe plus. 2 amperi, tot la fel puțin pe plus. 3 amperi, puțin pe plus. 4 amperi, puțin mai mult pe plus. 5 amperi și afișează 5,0304 amperi. 6 amperi, aproximativ 40-50 de miliamperi pe plus. 7 amperi, tot la fel pe plus. Cam cu 40-50 miliamperi pe plus la 8 amperi. 9 amperi și la 10 amperi. Și cam atât, că mă atenționează ampermetrul de pe osciloscop. În sfârșit, am ajuns la partea în care vă arăt cum putem calibra acest aparat măsură de panou. Dacă mai țineți minte, spusesem că în cazul acesta nu mai avem calibrare cu ajutorul unor semireglabile, aceea fiind calibrarea analogică. În cazul acesta avem calibrare digitală cu ajutorul a două butoane, cele de pe spate, V-Adjust și I-Adjust. Asta este calibrare digitală, direct din microcontroller. Pentru calibrarea tensiunii apăsăm lung pe butonul V-Adjust, e butonul de sus, până apare cal în partea de jos, calibrare, cal de la calibrare. Și apăsăm scurt pe butonul de jos sau pe butonul de sus. Și se schimbă ultima cifră din dreapta. Da? Cam pe aici. Și așteptăm până dispare acel cal și s-a calibrat. Să continuăm cu partea de calibrare a curentului. Pornesc electronii loaderul sau un consumator la aproximativ 1 amper. Iar pentru calibrarea curentului apăsăm lung pe butonul I-Adjust până apare cal în partea de sus, cal pe partea roșie, și apăsăm pe butonul de jos sau partea de butonul de sus pentru a micșora sau pentru a mări, pentru a schimba cu o cifră în sus sau o cifră în jos. Hai să spunem exact 1 amper. Așteptăm până dispare cal și s-a calibrat. Așa se poate calibra pe curent. Ca de obicei, la final să tragem și concluziile. Partea mai puțin plăcută este că actualizarea valorilor afișate are o mică întârziere de aproximativ 2-3 secunde. Măsurarea tensiunii este destul de precisă, chiar foarte bună pentru un voltmetru de panou din gama de buget. Nu am verificat valori sub 1 volt, deoarece în cazul meu nu este relevant. În ceea ce privește curentul, am testat și limita minimă.
Acest ampermetru poate măsura începând de la aproximativ 10 mA, ceea ce e mai bine decât alte aparate de măsură de panou din aceeași categorie, unde pragul este de obicei în jur de 20 mA. La curenți mai mari de peste 3-4 A măsoară ușor peste valoarea reală, dar nimic îngrijorător. Cam aici se termină episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!